Bună seara, dragilor! Pentru că am văzut că este în mare căutare, da, subiectul de simulare care se arată în județul Iași, l-am rezolvat pe site, pe română.ro, acolo găsiți și varianta scrisă. M-am gândit să discut puțin despre el și pe canalul de YouTube, deci nu uitați și de site-ul nostru română.ro, acolo activez sub formă scrisă, aici activez sub formă video. Deci mă manifest în mai multe forme. română.ro, cel mai tare site, nu uitați de el. Așadar, să vedem repede, nu o să stau să mai citesc textul, da? După cum bine știți, două fragmente, un fragment literar și un fragment non-literar, da? Un fragment extras de pe site-ul www.descoperă.ro. Clar, textul non-literar are scopul de a ne informa, textul literar are scopul de a ne emoționa, da? Ca să scurtăm teoria aia lungă. Așadar să învățăm, așadar să începem, da? La 1 transcrie din textul 2 termeni din câmpul lexical al păsărilor. Poate vă întrebați ce înseamnă câmp lexical. Poate confundați termenul cu familie lexicală, da? Câmp lexical, da? E ceva mult mai larg decât familia lexicală, da? Putem înțelege chiar din termeni, pentru că asta e important, să înțelegem termenii. Dacă spunem câmp lexical al păsări, cuvinte care trimit spre acest domeniu, în contextul nostru spre păsări, și întâlnim aici bufnițe, da, bufnița este o pasăre. Mai întâlnim aici, vedeam undeva mierlă, sunt mai multe, da, cucuveaua, da, este simplu. Dacă, de exemplu, ni se cerea să identificăm familia lexicală, trebuia să găsim cuvinte derivate, da, cuvinte convertite sau cuvinte, desigur, compuse, da, de la cuvântul de bază, de exemplu, de la școală, da, cuvântul de bază școală, familia lexicală școlar, școlăriță și așa mai departe. Băiatul visa să ajungă ornitolog, nu să fie un copil pasăre, da, să devină actor, să învețe, să scrie, să citească, da, își dorea să fie un copil pasăre. Lui Emil îi plăcea. Ce îi plăcea? Să joace canastă cu prietenii săi? Nu, deși există o referință în text, să facă planuri împreună cu oameni importanți din oraș, să-și petreacă timpul împreună cu personajul narator. Într-adevăr, îi plăcea să-și petreacă timpul cu personajul narator. E important să citiți textul înainte, să discute politică. Asta știm că bufnițele sunt active, mai ales în timpul nopții. Uneori cei doi prieteni colindau prin pădure. Aici este corect, mama nu avea niciun motiv să certe fiul, aici este incorect pentru că avea motive. Emil într-adevăr își dorea să vadă ca bufnițele pe întuneric, aici este corect, apoi corect, bufnițele văd foarte bine de aproape, corect, și înfățișarea bufnițelor este una obișnuită. Corect și asta. Precizează în 2-3 enunțuri o trăsătură morală a personajului Emil, identificat în fragmentul de mai jos. De câte ori se vedeau la Madame Rugea, în hol, prin curte sau pe scara de serviciu, el îi spunea să rămână și cu numai 2 cuvinte o topea. Apoi mai de sus, de stația autobuzului, s-a întâmplat să o ajute la niște sacoșe grele, da? Vedem acest, da, Emil o ajută, ceea ce înseamnă că este altruist, deci trăsătura morală era altruismul, da? Și putem spune așa cum reiese din fragmentul de mai jos, trăsătura morală a personajului Emil este altruismul. Această trăsătură este marcată sau este expusă prin mijlocul de caracterizare indirect, sau mijlocul de caracterizare prin care trăsătura este evidențiată este indirect. Și apoi dăm și o secvență. Sunt mai multe variante de a răspunde la această cerință, desigur, fiind limba și literatura română. Avem toată libertatea din lume să căutăm noi cuvintele potrivite. O temă comună, da, temă comună, da, observăm că în primul text literar, tânărul, personajul narator își dorește să vadă precum bufnițele, este fascinat de bufnițe, fascinat de această știință, da, de ornitologie, știința care studiază păsările, și se întâlnește cu acest Emil, care era adult, dar este cumva încântat de curiozitatea tânărului, de, ne spunem, naivitatea tânărului care considera că dacă studiază foarte mult modul în care bufnițele văd noaptea, și el ar putea să ajungă la această performanță. Sigur, inocența lui este de apreciat pentru Emil, un savant. Și tema comună, da? Păsările, relația cu natura, bufnițele, iar în textul numărul 2, extras de pe www.descoperă.ro, sunt prezentate din punct
de vedere biologic bufnițele, da? Textul ne informează despre bufnițe. Aici e foarte important cum aranjați în pagină, cum cosmetizați totul. Da? Este important să dați și citate din text. 8. Un mini-text argumentativ. Crezi că este important ca adulții să încurajeze curiozitatea copiilor? Sigur că da. Da? Putem începe cu o scurtă definiție a cuvântului cheia curiozității. Da? Curiozitatea reprezintă o virtute pentru copii, reprezintă un atu. Da? Ce înțelegeți voi prin curiozitate? Da? Reprezintă modul în care, da, vă puteți dezvolta. Și desigur vedem în primul text că Emil este alături de tânăr și îl ajută să se dezvolte. Aici, da, este o valoare culturală comună, curiozitate. Și am putea lua cireșarii, erau curioși, de exemplu, Matilda. Sunt mai multe texte pe care le putem alege. Impresionant al teoriei. Aici prin excludere, deci cuvinte derivate, da? Cuvinte care au prefix sau sufix sau și prefix și sufix și se numesc parasintetice, deci de la un cuvânt de bază, de exemplu la cuvântul de bază bun adăugăm prefixul stră și avem străbun, îi punem și sufixul x, străbunic. Așa, caragios, superstițios, da? Câțiva, aici compunere, ordinului articulat, da? Articol hotărât cui ordinului, atunci rămâne ceul superstițioasă și tulburătoare, sinonimele potrivite pentru cuvintele în fragmente. Deci trebuie să fim atenți la sinonime potrivite. Disting detaliile, dar nu disting flacuri, nu disting circumstanțe, nu fragmente, ci amănunte, pentru că pot aprecia, dar pot aproxima viteza cu care se plasează o pradă. Activă din, așa, transformată în pasivă, desigur este aul, da, pasivă, da, cine suportă acțiunea. 3 adjective la grade de comparație diferite, deci vă aduc aminte repede gradele de comparație. Avem comparativ de superioritate, da, mai bună, de egalitate la fel de bună, de inferioritate mai puțin bună, apoi relativul de inferioritate cea mai bună, cea mai puțin bună de inferioritate, de egalitate, și superlativul relativ absolut, excepțional, foarte, cel mai bun, cea mai frumoasă. Mai puțin bună, care este comparativ de inferioritate, avem pozitiv, care este slabă, și excepțional de bună este un superlativ absolut. Enunț asertiv, cu punct, da? În care subiectul să fie exprimat prin pronume demonstrativ. Să răspundă la întrebarea cine, acela merge la piață, cine, acela merge la piață, da? Vă aduc aminte, pronumele demonstrativ poate fi de apropiere, acela, de depărtare, de apropiere, acesta, depărtare, acela, celălalt de diferențiere și același de identitate. Apoi, substantivul bufnițele să fie complement direct, să stea pe lângă un verb, este foarte simplu, da, să fie în acuzativ, nu văd bufnițele. Nu le văd pe bufnițe, pe cine? Pe bufnițe. Scriu un enunț despre bufnițe, aici principală coordonată, ce este coordonatoare copulativă și sau nici. Da? Cercați voi aici și avem greșeli. În ultimii ani 2, da, s cratimă a, pentru că avem un verb la perfect compus, căreia, da, ea bufnița ar fi cu un singur i, pentru că e condițional optativ, simbolul al înțelepciunii cu 2 i, articulat, poartă curiere și accesorii cu 2 c, cu bufnițe, nu era nimic complicat. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să vă abonați, să dați share, like, da, foarte important.